Astăzi o să înregistrez un videoclip mai puțin obișnuit pentru canalul meu de YouTube, și anume o să gătesc. Am fost provocat să gătesc de către cei de la Băcănia Tei. Vreau să fac o cină. Băcănia Tei promovează produse românești autentice, cu gustul și mirosul pe care le știm toți de când eram mici, cel puțin noi mai în vârstă. Pentru că eu sunt la Constanța, n-am putut să comand lucruri proaspete, carne proaspătă, legume, fructe. I-am comandat numai lucruri ambalate, dar ei livrează în București și când a trebuit să mă gândesc ce gătesc, am zis că totuși să gătesc și eu ceva ce mă pricep cât de cât. Cum ouă nu puteau să trimită ca să fac o omletă, am zis să fac paste. Cam toată lumea ar trebui să știe să facă niște paste, oare ce ar fi chiar atât de complicat. O să vedem dacă e chiar atât de complicat sau nu. Eu m-am bucurat foarte mult că am găsit un sos foarte interesant. Se numește vraja busuiocului. Este făcut de tanti Gica. O să vedem cât de bine l-a făcut tanti Gica. Descrierea e foarte, foarte mișto. Hai să văd cum e întâi, înainte de a-l pune în paste. Sosul este puțin iute, zic ei. Să vedem, eu mănânc destul de iute. Da, tanti Gica, trebuie să ne cunoaștem. Sosul este excelent. E un sos foarte, foarte mișto. Da, am fost provocat pentru una dintre probele Superblog 2020. Cei de la Băcănia Tei au venit de data asta cu o chestie mai interesantă, să facem un vlog. Cum eu nu am reușit să mai filmez de mult, o să încep cu ăsta, deși nu e tocmai domeniul meu, dar trebuie să mă fac de râs și eu într-un fel sau altul. Hai să vedem ce vă gătesc astăzi. O să gătesc un aperitiv și niște paste cu sos de roșii. La aperitiv am gătit împreună cu tanti Gica o zacuscă pătimașă cu păstrăv, pe care o să o degustăm acum, și încă o zacuscă pătimașă cu hribi. Tanti Gica m-a ajutat să fac masa în seara asta. Hai să vedem cum facem aperitivul ăsta minune pe care l-am pregătit eu. Pentru aperitiv o să folosesc niște pâine din asta, carton cum îi spun eu, dar avem de mâncat mult în seara asta și nu putem să băgăm acum noi multă pâine, urmează paste. O să încerc să fac un plating mai special pentru acest aperitiv, să vedem ce mi iese. Dacă tot am gătit aperitivul așa repede cu ajutorul tanti Gica, hai să vedem cum este. Sunt foarte, foarte curios de gustul de zacuscă și trebuie neapărat să văd cum e. Cea mai bună zacuscă de păstrăv, tanti Gica, ai de la mine o sticlă de vin pentru zacusca asta. Hai să vedem cum este și zacusca de hribi. Excelent, excelent. Gata, acum stau mai liniștit. O să mă apuc de paste. Pentru paste v-am mai chinuit să vă spun cum Tokyo ceapa, usturoiul, ardeiul și baconul. Le-am pregătite pe toate aici lângă mine. Și o să fac un sos simplu, ales ceapă, usturoi, ardei, roșii, punem sosul minune vraja busuiocului de la tanti Gica, baconul, îl călim și pe el puțin, sosul minune, niște roșii sherry, pastele între timp o să fiarbă 8 minute. Nu v-am spus despre paste. Am ales niște paste italienești, 5 palmi, niște paste artizanale. Să fac tagliatelle, că îmi plac foarte, foarte mult cum se văd și în farfurie și cum se amestecă cu celelalte ingrediente din sos. Dacă mai am timp, fac și desert.
asta rămâne de văzut după aceea. Nu mă mai filmez pe mine, o să filmez toată acea procedură complicată de a face un sos pentru paste și rămâne să mai vorbim după aia puțin la final, să vedem cum a ieșit cu sosul vraja busuiocului de la Pofta Focului. Ne auzim după aia! Gata, am cam terminat cu gătitul. Eu am gustat din pastele astea și mi se par foarte, foarte bune. Siguranță nu e datorită mie, ci datorită ingredientelor. Cei de la Băcănia Tei au avut dreptate, au căutat gustul natural și gustul autentic al produselor și cred că l-au găsit. Sosul ăsta de la Tanti Gica face toți banii, Pofta Focului se numește și chiar are gust de roșii din acelea făcute de bunica, un sos la țară pe foc. Pastele astea italienești foarte, foarte bune. Vi recomand pe cei de la Băcănia Tei pentru produsele lor autentice și pentru faptul că se îngrijesc ca acestea să fie cât mai bune și direct de la producători la voi. Pentru București vă puteți comanda și produse proaspete, legume, fructe, carne proaspătă. Pentru restul țării deocamdată doar produse ambalate și uscate. Dar merge și cu asta. Dacă ați ajuns pe blogul meu și citiți articolul acesta unde am videoclipul, vă invit să-mi dați și mie subscribe la contul de YouTube ca să pot să mai strâng și eu câțiva follow-uri acolo, să mai fac câteva filmulețe, nu din astea cu mâncare, ci unele mai interesante. Dacă sunteți pe YouTube, vă invit să citiți articolele mele de pe site răzvan-dobre.ro, îl aveți și undeva aici jos. Sper să ne mai auzim și cu alte rețete. Dacă iese bine treaba cu astea, promit că mai fac. Și așa începem să stăm din ce în ce mai mult în casă acum și o să avem timp să gătim mai mult. Eu nu sunt bucătar, citesc rețetele înainte făcute de alții, doar le încerc, le pun în farfurie, ce mie se vară și vouă. Ne vedem data viitoare.